Vorbeam și data trecută despre faptul că e esențial să arătăm copilului că activitatea aceea de învățare are relevanță pentru el. La un moment dat, în viața lui, o să-i folosească ceea ce învață. Nu pentru că înveți pentru că așa zic eu. Noi am crescut cu aceste cuvinte. De ce? Pentru că așa am zis eu. Cu siguranță vă aduceți aminte această replică a părinților. Nu mai merge cu așa zic eu. Acum trebuie să venim cu niște argumente ancorate în realitate pentru elevii noștri. Învățarea contextualizată, procesul de învățare se bazează pe activități semnificative pentru elevi. Ele trebuie să aibă legătură directă cu viața cotidiană a elevilor și trebuie să le permită să își aplice cunoștințele în Mergem mai departe cu câteva sugestii de care ar trebui să ținem cont atunci când vrem să ne planificăm și să ne proiectăm lecții și activități relevante pentru elevi, din perspectiva învățării contextualizate. Cunoașteți elevii. Înainte de a planifica lecțiile și activitățile, este important să-i cunoști pe elevii tăi, să înțelegi experiențele lor anterioare și contextul lor social și cultural. Vedeți că din ce în ce mai mult vorbim despre o societate multiculturală. Chiar și pe la sat vorbim despre societăți multiculturale. Mulți dintre copiii noștri s-au întors din țările străine odată cu pandemia și în aceste cazuri vorbim despre alte culturi. Sunt ei români, dar au trăit și în alte culturi care și-au pus amprenta asupra lor și trebuie să-i tratăm ca atare. Acest lucru poate fi realizat prin discuții individuale sau de grup, prin activități de colectare a datelor sau prin interacțiuni zilnice cu elevii. Identifică obiectivele de învățare. Acestea ar trebui să fie relevante și semnificative pentru elevi, să fie conectate cu experiențele lor anterioare și cu contextul lor social și cultural. Vedeți că nici una nu merge fără cealaltă. Este o înlănțuire de factori de care trebuie să ținem seama de fiecare în parte și de toți împreună. Scuze. Aici. Alege activități potrivite, adică acele activități care îi vor ajuta pe elev să-și dezvolte abilitățile și să-și îndeplinească obiectivele de învățare. Acestea ar trebui să fie variate și să includă o gamă de stiluri de învățare și niveluri de dificultate. Știți foarte bine, așa cum vorbim despre multiculturalitate, că vorbim și despre învățare diferențiată, din ce în ce mai mult. Și suntem orientați în direcția asta, să ne dezvoltăm și noi ca profesori această competență de a preda diferențiat, de a ajuta pe elevi, de a veni cumva cât mai aproape de nevoile lor. Știu că nu e ușor de făcut, știu că n-am fost învățați să facem asta, dar tot în noi este răspunsul, în fiecare dintre noi, să găsim varianta, pentru că noi ne cunoaștem cel mai bine elevii. Noi știm cu cine avem de-a face, care sunt competențele, care este potențialul de care fiecare dispune și cum putem lucra spre potențarea acelor competențe pe care ei le au sau și le formează în anii de școală. Creează conexiuni între activități și experiențe anterioare ale elevilor și contextul social și cultural al acestora. Cum putem face aceste conexiuni? Prin exemple din viața reală, prin integrarea culturii și a valorilor elevilor în activități și prin explorarea problemelor sociale sau culturale relevante. Asigură-te că activitățile sunt autentice. Acest lucru poate fi realizat prin integrarea de proiecte, prin jocuri de rol, prin simulări care imită experiențe din viața reală. Și cred că nu este nici un profesor care să nu fie aplicat cel puțin o dată un joc de rol. Dacă n-ați făcut-o, vă recomand să o faceți. Copiilor le place să intre în pantofii altora și mai cu seamă dacă îi punem în pantofii unui adult, cu atât mai mult își asumă rolul respectiv. Veți vedea că care este perspectiva lor și în felul ăsta ne descoperim și noi minusurile noastre ca adulți. Încurajează colaborarea și comunicarea.
evident că între elevi, astfel încât aceștia să poată împărtăși experiențele și perspectivele lor. Pot fi integrate în activități prin utilizarea de discuții de grup, dezbateri, prin colaborarea în realizarea unor proiecte. Și nu în ultimul rând, asigură-te că activitățile sunt flexibile, folosind evaluarea continuă și ajustarea activităților în funcție de feedback-ul pe care îl primim de la elevi. Este foarte important să ne uităm la elevi ca într-o oglindă. Să facem lucrurile acestea cu încredere și curaj, pentru că a greși este omenește și dacă am greșit în demersul nostru educativ, nu trebuie să o luăm ca pe o tragedie, nu trebuie să o luăm ca pe un minus personal, ci trebuie să o luăm așa cum este, ca o treaptă în învățare. Pentru că nu degeaba vorbim despre formare continuă. Noi ca și elevii, sau noi suntem veșnici elevi, noi ca profesori suntem veșnici elevi, învățăm continuu. Am greșit astăzi cu elevii mei, mâine voi ști mai bine și nu voi repeta greșeala pe care am făcut-o. Dar asta înseamnă să mă uit sincer la ei și să văd dacă demersul pe care mi l-am propus și-a atins sau nu rezultate. Și dacă nu și le-a atins, înseamnă că trebuie să schimb ceva. Iar faptul că uneori, ca profesor, ne izolăm unii de alții, este un mare minus. Dacă am comunicat, dacă am colaborat, evident că astfel îi învățăm și pe copii să comunice și să colaboreze prin propriul exemplu. Dacă am colaborat cu colegii noștri, ar fi mult mai ușor să ne schimbăm, să producem schimbarea acolo unde apar minusurile. Pentru că nu suntem perfecți, nu suntem buni la toate, cum ne place să credem, și putem învăța de la colegii noștri care sunt părțile lor bune, să le împărtășim, să le multiplicăm și noi să dăm mai departe părțile noastre bune, astfel încât să venim cât mai aproape de interesele copiilor. Cum identificăm sau unde căutăm resursele relevante de care avem nevoie în activitatea de învățare contextualizată? Păi, în primul rând, suntem profesori, deci căutăm un program. Acolo mergem. La documentul nostru de căpătâi, consultăm programa școlară. Apoi folosim resursele online și, slavă Domnului, în ultimii ani avem parte de o gamă variată de resurse gratuite, disponibile. Unii profesori sunt foarte hărnicuți și share-uiesc pe grupurile de specialitate tot felul de instrumente pe care le putem folosi. Și chiar dacă nu le putem folosi ca atare, le putem lua ca un exemplu și sunt convinsă, pentru că vă cunosc, pentru că suntem toți la fel, în momentul în care vezi o resursă, dacă nu o poți folosi ca atare, ceva din noi este stimulat, creativitatea noastră, imaginația, și eu pot să fac așa, și eu pot să aplic la clasa mea schimbând acolo sau acolo sau acolo. Deci pot să mă uit în resursele educaționale, nu neapărat să preiau ceva făcut, cât să mă stimulez pe mine să creez și eu o resursă care să-mi fie utile la clasă. Unde mai caut resurse? În bibliotecă, fie ea publică, fie biblioteca școlară, dar, așa cum spuneam mai devreme, pot căuta și în colegi. Colegii sunt și ei o bibliotecă vie. Fiecare dintre noi are un bagaj de cunoștințe, o gamă de competențe dezvoltate care, puse la oaltă, pot ajuta și pot aduce plus valoare școlii, dar și nouă personal.